Da. Ia uitați, modelul 2610 Ok. este firma Nokia. Da. Unde este fabricat? În Germania. În Germania. Oho, deci e un telefon bun. Numele meu este Radu Vlad Cristian, am 5 ani și sunt zodia leu. Ok. Tatăl meu o să strângă telefonul, opa, fără grabă, în menghină. Ține-l bine. Stai. Așa. Okidoki. Hai, trage tare. Trage tare că nu se întâmplă nimic. Eu sunt cu tine aici. Frate, cât rezistă. Au! Ia. Dă și mie, dă și mie. Nu merge la mine. Okidoki. Ha! Mai mult de atâta nu mai merge. Ia încearcă să-l scoți. Deci, Nu merge. Îl slăbesc? Da. Bun, nu merge. Ia, slăbește tu că-l țin eu. Wow. Așa se strânge sau nu știu. Nu pot să cred cât au putut să reziste telefonul ăsta, mă. Eu credeam că se fac două bucăți. Ia uitați-l. Uitați-l! Eu credeam că se fac două bucăți, că se rupe așa în două. Și nu s-a rupt. Wow. Dar încerci să-ți închipui dacă era smartphone? Sigur că da. Se rupea în mai multe bucăți. Praf și pulbere se face. Da. Și display-ul la fel. La fel cum am făcut alaltă ieri. Bun. Bun. Închidem, da? Zi, la revedere YouTube. La revedere YouTube. Ne vedem în curând. Ne vedem în curând la următorul test. Ok.